สวัสดีค่ะฉันเป็นครูอิเลียนาค่ะ Bună, eu sunt profesora Ileana. Astăzi vom continua cu cursul de tailandeză și vom învăța cuvinte noi. Ok. Vă reamintesc că deocamdată nu vom preda separat scrierea tailandeză. Acesta este un curs pe care îl voi pregăti în viitor. Dar vom folosi o metodă care vă va ajuta să înțelegeți mai repede și să și vorbiți, da? Bazată pe transliterație. Transliterația este practic o conversie a simbolurilor din tailandeză în alfabetul latin, ca să avem idee cum să pronunțăm fără să trebuiască să învățăm imediat acest alfabet destul de complex. Bun. Ce învățăm astăzi? Învățăm să spunem îmi pare bine de cunoștință și mie. Deci, dacă e să spunem îmi pare bine de cunoștință, spunem Indi ti dai ru jack. La sfârșit putem să adăugăm kun, care înseamnă tu sau pe tine, și, bineînțeles, obligatoriu ca sau crap, în funcție de genul persoanei care vorbește. Ok. Să disecăm puțin această expresie ca să o înțelegem și să o pronunțăm corect. Ok. Primul cuvânt este indi, da? Am ales să scriu acest I cu indicatorul tonului plat, tonul de mijloc. Și un singur I este practic un I scurt, 2 de I înseamnă un I lung, da? Indi înseamnă încântat, da? Deci ambele silabe au exact același ton, avem noroc, nu trebuie să schimbăm imediat tonul. Indi. Sper că repetați o dată cu mine ca să puteți să înțelegeți mai bine sau dacă aveți nevoie, puneți pauză, dați înapoi, faceți cum preferați ca să puteți să vă concentrați și să pronunțați corect. Bun. Următorul cuvânt este acesta. Ti este practic o conjuncție, da? Poate să însemne că sau faptul că. Încântat că, da? Încântat că sau încântat, să spunem de, în cazul ăsta putem să zicem că e prepoziție, dar nu, de fapt ea este o conjuncție. Deci ti că sau faptul că. Observăm aici tonul căzător. Tonul căzător v-a fost deja prezentat în lecția precedentă și asta înseamnă că pornim de jos, atingem un ton înalt și apoi coborâm. Ti, da? Ti și vocala este lungă, deci asta înseamnă că va fi foarte clar. Ti. În limba română nu avem în mod normal această intonație, dar putem să ne gândim că, să zicem, în sfârșit ne prindem de ceva, înțelegem în sfârșit ceva și spunem da? În sensul ăsta. Adică m-am prins, da? Ti, da? Deci până acum încercăm să pronunțăm indi ti. Bun. Următorul este dai. Din nou este tonul căzător. Și vocala este lungă, deci trebuie să pronunțăm clar și lung. Dai. Observăm că D-ul tailandez nu este la fel de apăsat și dur ca D-ul nostru. Deci nu este un D, este D. Așa. Dai înseamnă posibil, se poate, da? Deci, practic, încântat de posibilitatea că, da, ceva de genul ăsta. Indi ti dai. Hai să mergem mai departe și îl învățăm pe ru jack. Da? Ru jack. Deci, ru jack înseamnă a cunoaște. Da? A cunoaște în sensul de a cunoaște pe cineva. În viitor veți vedea că există
Și varianta scurtă, ru, dar ăla nu înseamnă doar a cunoaște în sensul a cunoaște pe cineva, ci înseamnă a ști. Dar nu intrăm acum în detalii. Bun. Deci, ru, jiak. Aici este tonul înalt. Observați? Deci avem această marcă a tonului înalt și mergem în sus, ca și cum punem o întrebare. Ru, ru, ru. Și apoi coborâm brusc. Jiak, jiak, ru, jiak, ru, jiak. Deci, acesta, cum spuneam, înseamnă a cunoaște. Indi ti dai, ru jiak. Următorul cuvânt poate fi omis, dar dacă vreți neapărat să-l lăsați în expresie, n-aveți decât. În limba thailandeză el practic este implicit, dar sigur, uite, îl avem aici pe kun. Kun înseamnă tu, da? Tu, pe tine, te. Nu există variații ale pronumelor în thailandeză, adică nu să existe formă de subiect, formă de complement direct sau așa ceva. Nu. Deci iau doar kun. Și deci avem această înscriere thailandeză și pronunția este kun. Deci, în limba română noi avem un c fără aspirare, dar în limba thailandeză, ca de altfel și în alte limbi asiatice, dacă o să vă intereseze și să învățați și altele, o să observați că trebuie să expirați puternic, da? Ca și cum ați horcăi, practic, când vorbiți. Vorbesc la modul cel mai serios. Ok, deci spunem kun, da? Deci tonul este plat, kun, așa. Bun. Deci, ce am spus până acum? Am spus indi ti dai ru jak kun. Indi ti dai ru jak kun. Deci ce înseamnă asta? Încântat de cunoștință, dar dacă vrem să disecăm, înseamnă încântat de posibilitatea de a vă cunoaște. Da? Ok. Și cum răspundem la asta? Răspundem prin Chen dar înainte de asta să nu uităm că ar fi bine să folosim aceste două particule crap sau ca atunci când vorbim. Deci dacă suntem bărbați, da? Spunem crap sau mai simplu cap. Și dacă suntem femei, spunem ca. Încercați să mă imitați atunci când pronunțați. Nu este o exagerare că pronunț așa, deci dacă nu pronunțați ca mine și încercați să pronunțați fără ton, nu veți fi înțeleși. Nu contați pe deschiderea vorbitorilor nativi de a încerca să vă înțeleagă atunci când nu folosiți tonul corect. Ok, bun. Acum, ce mai avem? Deci, de fapt, asta am uitat să pun în paranteză. Deci, Chen înseamnă la fel, așiderea. De asemenea, Chen. Din nou aici avem tonul căzător. Mergem în sus și apoi ne ducem în jos. Și pentru că este de fapt o vocală lungă, o să o dublez ca să vă fie mult mai clar când pronunțați. Chen. Aici este o vocală scurtă, după cum arată și scrierea. Bun. Deci, dacă vrem să spunem încântat de cunoștință sau îmi pare bine de cunoștințe, indi ti dai ru jak kun ka. Și dacă vrem să spunem îmi pare bine de cunoștință și mie îmi pare bine de cunoștință, da? Uite, avem indi ti dai ru jak kun chen ka. Ok, în regulă. Dacă vreți să învățați thailandeza cu mine, aici este linkul pe care îl puteți accesa pentru a programa un curs, deci pe SuperPeer mergeți pe profilul meu și veți observa acest link pentru programări. El nu este întotdeauna public, deci cel mai bine accesați linkul direct. Dacă nu aveți deja cont pe SuperPeer, vă sfătuiesc să vă faceți. Este gratuit, este un site foarte profesionist și îl folosesc de ceva timp
și puteți să începeți să-l folosiți și voi. Ok, bun, atât pentru astăzi. Dacă aveți întrebări, adresați-mi-le în comentarii și pe data viitoare. Numai bine, ceau!